Care? Ce? Mai strâns? Ai bani acolo? Da, diplomatul. Dacă ai, spune-mi, poate mă fac și eu cu ceva. Evident. E tata. George, cum mai zici? Ha? Zic, cum mai zici? Evident, să trăiești multă sănătate îți doresc. Ce mai faci? Da, păi ce să facem? Numai Bine, unul? Ne mulțumim. Numai unul ai adus Numai data unul am asta? adus, că Bă, dar noi nu Pușor nu-l văd, n-au am venit? multe cu ăla. Cum? Pușor nu-l văd, n-au venit? Nu știu. Habar n-am. Nu-l văd, cred că n-au venit. Ei, Câți ani are ăsta? 5 pe 6. Hai, el. Evident. L-ai scris la frumusețe? Da, sigur, da. Inscris. Bă, dar covarele stă bine, mă. Are, e dotat. Bată-l să-l bată. Bine, armă sar și montează zilnic. Bă, îți dai seama. Are nevoie de așa ceva. Sigur, sigur. Dă-l uci încoace. Câți ai acum? 3. Am pe el, am belgian, negru și ciocolatiu ardenez. Sur nu mai ai nimic acum, Sur nu? nu mai am, gata. Scuze-mă că stau cu spatele, că... Te-ai lăsat de sur, zici, Uite, că? te aduce și sur. Suntem sănătoși. Zici tu dacă se întreabă. Păi da. Dar tot negru bate recordul la fiecare, să sigur, știi, sigur. noi. Este sur e pretențios. Da, da. Nu prea bagă lumea sur Bă, și pe la chiar noi. dacă sure sau negre. Da. Dar negru domină oricum. A, ai văzut la noi, ți-am zis, negru, domnule. Da, da. Hai! Frumos armăsărelă. Să ai Să parte de el. trăiască la toată lumea. Să ai parte de el și cât mai multe De-aia le ținem, de-aia ținem, de plăcere. Păi da, nu? Bă, tot am zis că vin până la tine și n-am ajuns. Când vrei, oricând. Restul, domnule. Oricând. Nu mă mai Cu mare încape drag. rândul. Cred. E zilnicul. Am filmări încă de- nepostate și... E prea mult. Da. Dacă E stai bun. numai pe zonă, nu Aia, faci da, așa mult, dar exact, dacă iei dacă deja umbli, prin țară, e să gata. îți mulți. Să încai. Bă, dar târg mare, serios. Da. Mai mare ca data Mare trecută, expoziție, să da, știi. da. Anul trecut, ai fost Smălești? Du-te, eu nu-s flămân, nu vine, bă, dar du-te. Ai bilet, îți dau dacă n-ai. Da, dar cum doar le ai și am eu la încă. Bune, Du-te și papă, că la burtica ta trebuie. El e mai mașcat ca mine. Eu rezist la foame mai mult. Ei, îs mulți cai, unul între altul. Mulți. Trebuie să ieși pe culoarul din sus, că aici nu ne putem băga, că Dar mi-e nu, frică deja că s-au dus lovesc în partea aia cai. la alta trecut. Da, da. Ție l-a pus la umbră, eu pus în partea aia. Da, pe el te pune la recoare, că ți stau destul în soare după aia. Fainuț. Mulțumim. Ăla ai de mult ăsta? Am de 4 luni. Eu stai că l-ai avut, tu l-ai avut ăla care l-ai păgubit. Da, pe crețul. Da. Mi s-a decolorat un pic de la, Să nu fie de la soare. De la soare, că zilnic montează soare. calul și tot afară. A călțui afară soarele. Da. E așa mai faină culoare iarna, n-ar fi. Da, că e negru. Da. E că nu-i vara la soare. Ăștia n-au timp să stai la umbră. Asta e. De fapt, el cel mai frumos e când țipă părul de iarnă. Exact, Știi, atunci exact. e cea mai faină culoare. El cât e de iarnă, e mai dupos o leacă. Da.
No, fain, mă. Uite, mă gândeam că doar trebuie să fii pe neam, am învârtit Numai acolo. acum am ajuns de Dar l-am 10-15 întrebat pe minute. domn Ligor, zic când începe parada și o să mai vreo 10 minute și începe. Și zic, hai că mai vin o dată în spate să mai Sigur. prind. Dar nu poți să filmezi, că n-ai cum. Păi n-ai cum la tot. E imposibil, e imposibil. Trebuie să faci filmare de Da, 5 n-ai ore, cum. 6 ore. N-ai cum să-i filmezi pe Evident. toți. Sunt, uite, în partea aia nu filmează nimic, în arată. Da. Că doar începe Mult parada, acolo, începe tracțiunea. Da, exact. Camerele trebuie să fie acolo în față. De asta. Este. Dă-te încolo, bă. Gata, te las, boss, ai o zi bună și Sănătate. numai bine. Stai să-ți prind și banii, uite unde-s banii. Da, aici e diplomatul. Să sperăm că nu ți-i fură nimeni. Hai, numai bine. Sănătate.